Vă salut! Bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Analbant, Trofim este numele meu și în acest tutorial vreau să răspund la întrebarea când se fac tăieri de regenerare la pomii fructiferi. De la început trebuie să specific că pomii fructiferi se împart în două mari grupe, semințioase, sâmburoase. Deci tăierea de regenerare se face doar la sâmburoase și nu la semințioase. În toamnă vorbim. În rest, tăierile de regenerare se fac în primăvară. Și am spus acum, voi vorbi despre tăierea de regenerare care se face în toamnă la sâmburoase. Ce înseamnă tăiere de regenerare? Tăierea de regenerare presupune o intervenție în coloana pomului mult mai agresivă față de tăierile normale, adică se elimină părți importante din coroană, se elimină părți din semischelet, din schelet chiar tocmai până aproape de tulpină. Asta înseamnă tăieri de regenerare. Aceste tăieri se fac în condițiile în care pomii au ajuns în faza finală a vieții lor, aproape de faza finală, deci în vârsta a treia, să spunem așa. Au trecut de perioada de tinerețe, perioada de glorie, când produc foarte mult, abundent și de calitate, și acum intră în zona de coborâre, atunci când fructifică de proastă calitate, fructele mai mici, frunzele sunt tot așa anemice, micuțe, lăstarea anual, creșterile anuale sunt reduse de tot, sunt foarte mici, sub 10 cm sau sub 15-10 cm. Asta înseamnă că pomul a intrat într-un declin, în faza de îmbătrânire. Noi atunci venim și facem o tăiere de regenerare, de resuscitare a pomului, să dăm un nou avânt. Cum facem noi? Venim și eliminăm părți importante din coroană, așa cum am spus. Și o facem din toamnă, ca el să nu mai muncească în continuare până în primăvară la diferențierea mugurilor de rod pe care îi are în toată coroana sa. Deci cu cât lăsăm mai multe până în primăvară, mai mult se epuizează. Și atunci eliberăm părți importante din coroană. Uitați, de exemplu, ăsta este un prun de vârsta a doua, nu a treia. Deci în plină putere, în plină producție. Dar să presupunem că este un pom aflat în declin, în vârsta a treia. Vedeți dumneavoastră? Facem niște tăieri de regenerare, așa, în funcție și de situația pomului. Și la prun, și la caiț, și la persi, în funcție de starea lui generală. Dacă este mai puțin îmbătrânit, dar dă semne de oboseală, facem o tăiere de regenerare în partea superioară, să spunem așa, deasupra unor ramuri care să rămână ca ramuri continuare de schelet, vedeți? Ceva de genul ăsta. Facem o tăiere de aici undeva sau de aici și lăsăm alte ramuri să-și continue viața, dar facem o reducere puternică. Dacă pomul este aflat într-o îmbătrânire mai profundă, se manifestă mult mai pregnant, spunem așa, venim și facem o tăiere mai de jos, vedeți, de undeva de aici. Să rămână ramurile astea în continuare și de aici să genereze alte ramuri, să îmbătrânească astea, să regenereze altele, să pornească altă generație de ramuri. Dar dacă ajungem în situația în care pomul este mult prea bătrân, arată și pe scoarță și după ramurile care îmbătrânesc se usucă, în partea superioară încep să se usuce ramurile de 2-3 ani, încep să se usuce. Creșterile la fel sunt foarte mici, fructele sunt de proastă calitate, nu au gust deloc. Atunci înseamnă că trebuie să facem o tăiere de regenerare profundă, adică venim și facem o tăiere de undeva aproape de baza scheletului, adică asta e tulpina și aici e scheletul, vedeți? Facem o tăiere de regenerare chiar de aici la nivelul ăsta. Pomul simte că noi am făcut o intervenție puternică în coroană, că am eliminat un volum important din coroana lui, și el încearcă să se reformateze, să se reorganizeze. Ce face? Începe să-și formeze mugurii din ramurile rămase. Dacă nu are ramuri rămase, activează mugurii adventivi. Care am spus noi în alt tutorial, că acești muguri adventivi sunt mugurii cei mai de rezervă, adică ultima generație, ultimul eșalon, care se află între scoarță și lemn, acolo în zona cambială. Ei nu se activează decât în aceste situații, când se eliberează o parte importantă din coroană. Și atunci o să observăm noi că în primăvară o să avem lăstari care pornesc chiar de jos, din cioatele care au rămas de aici, din aceste scurtături de aici, inclusiv din tulpină, de aici.
vor porni lăstari în creștere. În felul ăsta, noi am făcut o tăiere de regenerare. Ce se întâmplă dacă nu facem această tăiere de regenerare? Pomul continuă să intre în declin. Până când rădăcina îmbătrânește și ea odată cu coroană. Nu mai poate să-și genereze alte rădăcini adventive noi, an de an, rămân din ce în ce mai puține. Frunzele nu mai sunt de calitate ca să poată să producă substanța elaborată, care să o trimite la rădăcină, iar rădăcina să preia această substanță elaborată, să poată să-și dezvolte rădăcinile, să asimileze substanțe hrănitoare, să trimite la frunze și în felul acesta, acest proces de dute-vino reciproc nu mai are loc. Și atunci, când facem o tăiere de regenerare, lăstarii tineri, cu frunze tinere, produc substanță elaborată mai multă, o trimite la rădăcină, iar rădăcina regenerează și ea, încet, încet regenerează și ea. Părți care mor complet și alte părți care regenerează. Este foarte important ca la aceste regenerări să putem să intervenim și la rădăcină. Adică să scurtăm părți de rădăcină undeva la 1 metru distanță încolo, dar este foarte greu să facem acest lucru decât dacă avem industrie cu un plug foarte adânc, să tăiem din rădăcini care acolo spunească la fel o altă generație de rădăcini, așa cum punește și noua generație a coroanei. Și în felul acesta am făcut o regenerare, iar pomul nu mai merge către declin, către închiderea activității sale, și să face o regenerare și mai merge încă ani buni de aici încolo. Bineînțeles, vom urmări în continuare ca pomul să rămână tot timpul în echilibru, adică să nu lăsăm nici vegetație foarte multă în dezechilibru, adică să avem fructe puține și lăstari mulți. Vom căuta să facem acele tăieri de echilibru în fiecare an corespunzătoare. Voi veni cu un alt tutorial în care vă voi prezenta informații cu referire la tăiere de reconstrucție, care este cu totul și cu totul altceva. Dar până să închei, să vă spun așa, de ce nu se fac tăieri de regenerare la semințoase. Vedeți dumneavoastră, spre deosebire de sâmburoase, la semințoase, mugurii mixti au două componente. Deci acolo avem de face cu muguri mixti, ori aici la sâmburoase avem de face cu muguri simpli, floriferi. Acolo avem de face cu muguri mixte, adică ce? În componența unui singur mugure avem și o inflorescență, avem și o rozetă de frunze care are și un lăstăraș acolo în evoluție. Deci, o rozetă de frunze care are un lăstăraș. În momentul în care noi intervenim în coroană, pe perioada în toamnă sau pe perioada iernii, pomul, mărul, părul, gutuiul trimite mesaj către acești muguri, blochează procesul de diferențiere, adică de formare a florilor și a organelor genitale ce țin de flori, și dezvoltă partea cealaltă, componenta cealaltă a mugurelui, care este partea vegetativă. Și noi observăm în toamnă că avem muguri floriferi, da, bombați, rotunzi, pregătiți pentru anul următor, dar în primăvară nu avem flori. Asta se întâmplă pentru că pomul respectiv a dat mesaj către masa de muguri, a blocat mugurii floriferi și a dat mai multă substanță către mugurii vegetativi și în anul următor vom avea doar muguri vegetativi, fără flori și fără fructe. Asta am vrut să vă spun. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Voi veni cu alt tutorial în continuare în care voi vorbi despre tăierea de reconfigurare sau de reconstrucție a coroanei pomilor. La revedere și succes pe toată linia!